Centrul Cultural și Educațional Cunț este gazda unui proiect inițiat de Institutul Intercultural Timișoara pentru a implica activ femeile rome în modelarea viitorului comunității lor. Prima întâlnire a avut loc în data de 30 mai. 10 participante au discutat despre proiecte și inițiative europene dedicate femeilor rome, dar și despre oportunitățile locale de implicare. De asemenea, s-a discutat și despre dificultățile și discriminarea de care femeile de etnie romă au parte, dar și despre rezoluția acestei probleme. Întâlnirile de acest tip vor avea loc pe tot parcursul verii pentru a le ajuta pe femei să-și pună amprenta pe schimbarea pozitivă a comunității. Totodată, în cadrul Centrului Cultural și Educațional Cunț, copiii pot beneficia de o sală de sport, cabinete medicale, dar și de spații dedicate studiului după școală. Dezvoltarea zonei Cunț-Plopi reprezintă o prioritate pentru administrația locală. Centrul este operat de către Direcția de Asistență Socială a municipiului Timișoara.